Bine ați venit la un nou episod din Mă numesc Zuleiha. Zuleiha este foarte speriată, crezând că l-a pierdut pe Mehmet Kara în acea explozie. Însă el a fost salvat datorită faptului că a uitat să lase cheia la recepția hotelului și a trebuit să se întoarcă, iar criminalul n-a sesizat acest lucru când a detonat bomba. Mehmet Kara nu pare deloc speriat, iar acest lucru o intrigă pe Zuleiha. Pe o terasă, unde cei doi au poposit ca să se liniștească și să bea puțină apă rece, Zuleiha îl întreabă dacă știe pe cineva care să fie în spatele acestui atentat. Dar Mehmet Kara nu pare interesat de subiect și spune că îi este foame. Zuleiha rămâne foarte confuză în urma acestui atentat și din nou își pierde încrederea în Mehmet Kara. Ea se vede în pericol împreună cu copiii ei, în cazul în care s-ar căsători cu el. Fikret, în discuția pe care o are cu Setin, spune că îi se pare bizar faptul că cineva ar vrea să omoare cu bombă un simplu om de afaceri care vinde portocale și lămâi. Dar spune că nu va încerca să facă nimic pentru a descoperi ce s-a întâmplat, pentru că domnișoara Zuleiha nu-și dorește acest lucru. Abdulkadir îl bănuiește pentru acest atentat pe fratele său Vaap. Acesta se străduiește cu toată puterea să-l convingă pe fratele său Abdulkadir că nu are nimic de a face cu această bombă. Mehmet Kara vine în atelier, iar Abdulkadir crede că a venit pentru a cere socoteală. Îl întreabă pe acesta dacă Vaap se află în spatele acestui atentat. Mehmet îi spune că sigur nu este el. Cholak Aga îl așteaptă pe cel care a eșuat în atentatul cu bombă și îl alungă fără să-i plătească ceva. Rashid obține 42 de voturi pentru slujba de administrator. Se bucură ca un copil. Dar Zuleiha spune că în total au fost 88 de voturi, asta însemnând că Gafur are 46 de voturi. Gafur fluieră odată, iar de după colț apare orchestra spre amuzamentul Zuleihei. Aceasta sună la firma lui Mehmet, deoarece vrea să facă lumină cu privire la el, dar secretara îi spune că a plecat la Ankara. În acest moment Zuleiha devine și mai suspicioasă. La conacul lui Betul vine poștașul cu o înștiințare prin care aduce la cunoștința acesteia că este chemată în instanță. Citește împreună cu mama ei scrisoarea și află că este chemată în instanță de către Zuleiha pentru delapidare și abuz în serviciu, lucru care ar condamna-o la 15 ani de închisoare. O voi omorî, strigă Betul. Pornește ca o săgeată spre conac, spre a o înfrunta pe Zuleiha, iar acolo aproape că sare să o bată pe Zuleiha. Pe când o amenința cu distrugerea pe Zuleiha, aceasta îi aplică o palmă peste față, apoi este dată afară. La Ankara, Mehmet Kara stă din nou înaintea acelei femei, cu care discută detalii despre anchetarea atentatului. El spune că e conștient că a pierdut-o din nou pe Zuleiha și că ar fi timpul să-i dezvăluie adevărata identitate a lui. Mai spune că nu mai vrea să o mintă. Și că s-a săturat de această viață duplicitară, dorind să înceapă o viață nouă. Dar acea femeie îi spune să aibă foarte puțină răbdare, deoarece situația cu el este foarte aproape de capăt. Dacă și-ar descoperi identitatea acum, spune ea, alte două persoane ar fi puse în pericol de moarte. Betul este chemată de Hasmet Cholak, dar este apatică și nu vrea să meargă, motivând că are febră. Însă în seara aceleiași zile se îmbracă de gală și se duce singură la Cholak Aga. Acesta înțelege că și-a călcat pe orgoliu și că i-a căzut în brațe. Deja începe să-i spună ce parfumul să folosească și că va trebui să rămână cu el la cină, după ce își va termina lucru.
Ea este împreună cu Ciolac Aga în casă, care îi spune că este nebun după ea, iar pe terasă se află Șermin împreună cu Fusun pentru a-i face curte bătrânului, neștiind că de fapt Ciolac o dorește de nevastă pe tânăra Betul. Noul administrator, Gafur, începe să-i dea sarcini grele lui Rashid. Acesta este pus să lucreze ceva la un acoperiș. Dar el înscenează o cădere de pe acoperiș, pretinzând că și-a fracturat piciorul, doar pentru a fi tras la răspundere Gafur de doamna conacului și ca să nu lucreze un timp, în ciuda lui Gafur, care nu mai are cum să-i dea ordine. Lutfi a fost aleasă în Consiliul de Administrație al Ciucurovei. Își primește felicitările la clubul orașului, unde, după ce o felicită cei apropiați, își face apariția și Abdul Kadir. Fikret are un episod de furie și strigă fără perdea că Abdul Kadir este ucigașul unchiului său Rahmet Fechel. Lumea începe să-l ocolească pe acesta prin oraș, nemai primindu-l în magazine sau la frizerie, considerând că un criminal nu are ce căuta în mijlocul lor. Și Zuleiha își calcă pe orgoliu și se duce la Fikret, cerându-i să o ajute în aflarea adevărului despre trecutul lui Mehmet Kara. Fikret trece direct la acțiune, percheziționând cabana lui Vaap. Acesta împreună cu Setin dau peste lada metalică a lui Vaap și sunt uimiți să vadă acele lucruri colectate de la Zuleiha, inclusiv o șuviță de păr. Știu că au de-a face cu un maniac deviant. Văd că nu-l pot convinge prin amenințarea cu arma să le spună dacă Mehmet Kara este Hakan Gumușoglu și îl șantajează cu cutia aceea foarte importantă pentru el, spunându-i că nu o va primi înapoi până nu le va spune adevărul. Numai decât Fikret pleacă împreună cu Setin la Beirut în Liban, unde trebuie să întâlnească un individ, prieten al lui Vaap. Prietenul lui Vaap este pus să-l sune în Ciucurova pe acesta, iar Vaap spune să le dea tot ce vor cere. Acesta îi duce într-o bibliotecă mare, de unde îngrijitorul angajat le dă un ziar în care sunt pozele celor trei, Vaap, Abdul Kadir și Hakan Gumoșoglu. În sfârșit au deznodat secretul lui Mehmet Kara. Dar în acel moment încep să cadă bombele peste Beirut, este din nou război. Mulțumim pentru vizionare. Revenim în curând.